Vă salut și bine v-am regăsit la un alt video despre bunele manieri. Numele meu este Laurențiu Florea și de data aceasta am ales să vorbesc despre un subiect care se numește comunicare, mai exact comunicarea eficientă, fiindcă și comunicarea face parte din codul bunelor maniere. Pentru că este important să știm când să comunicăm, cum să comunicăm, ce să comunicăm, când să nu comunicăm și așa mai departe. Și fiindcă am alături de mine cartea Codul bunelor maniere, pur și simplu, propria carte, am ales să vă citesc din această carte câteva fragmente ca să știți ceea ce vă recomand și pentru a vă aduce valoare pe acest subiect care se numește comunicarea eficientă. Așadar, o să încep să vă spun că trebuie acordat o atenție specială modului în care comunicați. Da? Pentru o comunicare este suficient să se vorbească corect gramatical, evitați greșelile de pronunție și nu folosiți în exces cuvintele precum deci sau eu cred că, etc. și așa mai departe. Este de evitat folosirea cuvintelor mai puțin uzuale și a frazelor complicate, pentru că nimeni nu vrea să audă o frază pe care el nu o înțelege. Comunicarea se învață respectând câteva principii care țin de educația fiecăruia. Nu este recomandat să vă lăudați sau să vorbiți numai despre dumneavoastră, mașina, casa, afacerea, cariera, copilul, cățelul dumneavoastră și așa mai departe. Este indicat să fie acordată tuturor șansa de a comunica, iar dacă persoanele de față sunt puțin mai retrase, vor fi ajutate prin diferite întrebări cu privire la pasiunile, familia sau activitatea lor. Pentru o bună comunicare trebuie să știți ce anume aveți de spus, iar când subiectul vă depășește, nu are rost să interveniți și să încercați să păreți mari cunoscători. Iar dacă vă interesează diferite subiecte despre care doriți să învățați, puneți întrebări necesare, apoi ascultați. Nu trebuie să vă considerați superior dacă se întâmplă să cunoașteți un subiect foarte bine, iar ceilalți nu. De asemenea, trebuie să recunoașteți dacă nu aveți informații dintr-un anumit domeniu și să nu încercați să vă dați cu părerea numai pentru a spune ceva. Dându-vă cu părerea în loc să ascultați pe cineva care are informațiile respective, este o dovadă de aroganță și lipsă de respect. Când vorbiți cu cineva, îl priviți în față și sunteți conectat la discuție. Nu stați cu privirea în telefon și nici nu abandonați discuția pentru a urmări acțiunile din jurul vostru. Urmăriți discursul celuilalt și dacă nu ați înțeles ce spune interlocutorul, este recomandat să-i cereți politicos să repete. Nu stați cu mâinile în buzunare și evitați să gesticulați și să deveniți foarte aprins în discurs. De asemenea, nu șușotiți cu altcineva în timp ce o persoană ține un discurs. Chiar dacă sunteți mai timizi, iar interlocutorul nu se mai oprește din vorbit, trebuie să așteptați o pauză din discursul său pentru a prelua discuția și să nu îl întrerupeți. Codul bunelor maniere recomandă ca persoanele care nu sunt de față să nu fie criticate și nici să nu se permită altora să o facă. Dimpotrivă, dacă li se poate lua apărarea, poate fi invocat argumentul că nu se discută în mod negativ despre o persoană în lipsa acesteia. Mai este recomandat să se evite contrazicerea părerilor celorlalți. Și așa mai departe. Sunt multe lucruri despre care aș putea să citesc despre comunicare, însă cred că am transmis destul de multe informații prețioase. Tot ce trebuie să faceți este să fiți atenți la informațiile pe care vi le-am trimis, la valoarea pe care v-am oferit-o și, bineînțeles, să le puneți în practică.